gogoș cu lingura. Și ne mai pomeniți? Un deliciu, nu alta. Un deliciu, dragii mei. Mamă. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimit ingredientele la tine în bucătărie, îți dau ochii pe sticap la propriu. Mamă și bune. L-am prins pe Constantin la închesuială. Da, o că vrea gogoș. Și că să-i dau. Nu-i dau. De fapt îi dau, dar când vreau eu, cum vreau eu și unde vreau eu. Nu cum vrea dânsul. Acum e momentul să mă răzbun că el e pofticioș și dacă el e pofticioos, e bine, caut și eu să ies învingător câteodată. Dragii mei pofticioși, vrea gogoș, cu lingura, altfel îi stau în gât. Dacă îi fac cu polonicul, că-s prea mare. Ei bine, hai să-i fac cu lingura, gogoș cu lingura. Și ne mai pomeniți și ne mai întâlnim. Dar că-s vedete, da, îți vedete gogoșile astea. Așa că, dragilor, haideți să vă arăt o versiune cu 70% hidratare. Dar nu orice fel de hidratare. Hidratare cu lăptic călduț, de zici că aproape acum la imuls, de la băcuța Joiana, a lui tata Petrică. Ingredientele acestea ușor de găsit și la îndemână, le găsiți și acolo jos în descriere. Dacă nu, fuguța pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi rețeta asta cu ingrediente cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut, să-ți iați ceea ce trebuie. Acum, hai la treabă, Paulică, că trebuie să-i faci gogoș lui Constantinică. Hai să vedem cum o să iasă. Apoi, nu mare ne-a fost mirarea când l-am auzit pe Costică că vrea gogoș. Că sincer să spun și eu aș fi vrut, că n-am mai mâncat de mult. Ia cât am aici 500 de grame de făină. Făină normală, fără bătaie de cap. Apoi, ia cât ce-i să faci. O leguțăcă de groapă în făina asta. Și în gropșoara asta, ia cât și pui. O leac de zăhărel. Pui aici. 20 de grame de zahăr. Aici am și zahăr vanilat. Încă 10 grame. Le pun și pe astea. Apoi iau frumos o jumătate de cubuleț de drojdie. Da, de asta proaspătă. Ca gramajul undeva la vreo 20,5 grame. Da, atâta pun eu la atâta făină. Și amestec un pic. Uite așa, să se întâlnească cu făina și cu zăhărelul. Practic să înceapă drojdea să cunoască din dulceața zahărului ca să-și lase de grabă pârțurile. Da, până la urmă bacteriile astea nu fac altceva decât consumă zahăr și emană dioxid de carbon. Când spui emană, te gândești la faptul că chiar emană. Ce să-i faci? O bacterie cam neserioasă, aș zice eu. Uite așa. Apoi, am aici niște lăptic. 350 de ml de lăptic călduț. Uite așa. Și dau puțin ca să, continuăm cu drojdea, treaba aia, să cunoască din zăhărel și să se activeze mai repede. Căci de asta mă joc cu mâna prin drojde și zahăr. Și după cum se poate vedea, mai îngrenez și puțină făină, ce va duce la un fel de maia. Nu e maiaua aia sălbatică cu care tot ne-am obișnuit în ultima vreme. Nu, e maiaua care se făcea odinioară. Drojdie, un pic de făină, o leac de zahăr și un pic de apă. Pun și restul, uite așa, amestec și restul de lăptic. În ce privește săricica, am undeva la vreo 3-4 grame de sare. Pui pe margine, da? Să nu ajungă în drojde, căci o zăpăcești. Așa că pune și tu pe margine în făină, da? Iar când va veni momentul să amestecăm, pur și simplu se va amesteca cu totul. Atâta tot, nimic altceva. Ei bine, dragii mei, s-a activat drojdea. Se poate vedea spuma. Dioxidul de carbon rezultat de la părțurile, de la bacterii, da, alea de vină. Și acum ce fac? Ei bine, nu e nicio malaxare, nu e nicio frământare, ci mai degrabă eu amestecare. Să iasă gogoșile astea cu lingura nemaipomenite. Uite așa, prima oară în genul acesta, ca să nu fac un nor de făină prin studio. Ei bine, te joci cu amestecare până când obții un aluat moale. Da, ia ca așa. Faptul că folosești mixerul, ei bine, ai un mare avantaj. Știi care e ăla? Se activează mai repede glutenul. Da, uite ce-i faci. Acum, după ce te-ai jucat 2-3 minute cu mixerul, sper că nu te-ai jucat ca mine cu mixerul, că mi-a fost lene să pun paletele speciale pentru aluat. Am lăsat paletele astea de mixat. Nu e nicio problemă, ne-am descurcat până la urmă. Săracul editor numai el știe câtă treabă are. Dar nu e nicio problemă, că îi dăm mare. Dragii mei pofticioși, ia cât, ăsta e aluatul. Uite-l, molculuț, exact ca la Moldova. Acum, ce trebuie să-i faci? Ei bine, treaba simplă. Scoți tu paletele astea, că ai cam terminat cu el. Și, dragii mei pofticioși, trebuie să vă mărturisesc că mi s-a aprins becul. Mi s-a sclipit mintea, cum s-ar zice. E o regulă. O făină bogată în proteină totdeauna va absorbi mai multă apă sau mai mult lichid decât o făină slabă în proteină. Drept urmare, eu uitasești că folosi o făină bogată în proteină. Are puțin peste 14%, așa că fii cu băgare de seamă. Dacă cumva vezi că e prea gros aluatul, fără nicio problemă mai poți adăuga lichid. De ce?
pentru că ai nevoie de consistența asta. Uite, dacă îl prind așa, e foarte, foarte moale, foarte lipicios. Practic am ajuns cu acest aluat acolo unde mi-am dorit. Asta e, să spunem, textura ce urmăresc. Ăsta e aluatul ce-l urmăresc. Trebuie să fie moale. Fii cu băgare de seamă. Hai să nu mai lungim mult, să-ți arăt ce urmează. Acum, iei frumos un sac de gunoi și arunci aluatul. Nu-l arunci, domnule, îl acoperi. Da, uite așa, un sac de gunoi mai de încredere, aș zice eu, și îl las în pace. Îl las cel puțin o oră să crească. Așa, lejer, lent, cum îi place lui. Revin către voi când e gata crescut. Un șas mai târziu. Ei bine, frumoșilor, hai să vă arăt aluatul. Între timp am pus și uleiul la încins, folosesc cam un litru și jumătate. Da, din ăla care l-am tot folosit și acum îl mai folosesc, încă mai merge. Nu-l arunc așa din prima, că nu mă dau bani afară din casă. Și hai să arăt cum arată aluatul, da? Ia uite aici. Ți-ai minte ce chișcătură era? Uite aici, uite la cum arată. Acum, dragii mei, înainte să pun gogoșicile în ulei, ei bine, te înarmezi tu, fie cu o lingură, fie dacă nu cu o cupă de asta de înghețată. Da, pare că poți să pui mai ușor și ai o cantitate, respecti o cantitate pentru gogoșicile tale. Tot acum poți să aduci lângă tine și unde vei scoate gogoșicile, să ai totul la îndemână, să fie treaba bună, da? Ia, o tavă cu un grătar, pun aici. Și o să spun așa, uleiul trebuie încins bine. De ce trebuie încins bine? Pentru că am aici hidratare la făina aceasta de 70%. Da, am pus lichid ca să fie moale și exact cum trebuie. În momentul în care gogoșica asta va da de căldură în partea asta, ce se întâmplă cu apa? Ei bine, pe interior dă apa de căldură, temperatură mare și apa se evaporă. În felul acesta, gogoșicile noastre se vor umfla, vor deveni pufoase. Da, ca la langoș, dacă știți voi care e șmecheria. Langoș Șef Paul Constantin. Asta e șmecheria, că găsiți pe canalul meu. Acum, ce rămâne de făcut decât să testăm uleiul? Și, fii atent aici, iei cupa de înghețată, o treci prin ulei. De ce fac așa? Să nu se lipească aluatul de cupa de înghețată. Se va lipi, dar nu la fel de mult. Și bag frumos aici, uite așa, îmi fac cupa de aluat și dau drumul în uleiul încins. Iac! Asta e șmecheria. Acum, practic, testez și uleiul să văd dacă e la temperatura potrivită. Dacă nu, îl mai las puțin cu prima gogoșică, să mai crească temperatura. Da, asta e treaba. Din nou în ulei și văd că e bine aici. Suntem bine. Pot să-i mai dau drumul la gogoșici. Hai! Uite, de colo-colo până se umple cupa și când s-a umplut, te duci la ceaunel și dai drumul aici. Iarăși ulei și tot așa până când umpli ceaunelul de gogoșele. Mare atenție, gogoșicile astea trebuie să stea undeva la 3-4 minute. Să se gătească bine, să nu care cumva să fie, știți voi, crude pe interior, să dai de aluat. Ar fi urât din partea noastră să servim musafirii cu așa ceva. Când ești mulțumit de ce a ieșit, atunci le scoți. Ia uite tu ce bine arată. 2 minute mai târziu. Nu o să vă vine să credeți, dar îmi dau impresia că gogoșile astea sunt întors singuri. Da, uite, asta mai devreme nu era întoarsă, după aia s-a întors. Și să-i fac? Ia că e bine așa. Văd, eu abia aștept să mănânc. În jumătate de minut, eu zic că pot să le scot. De fapt, una, sigur pot să o scot. Iată, asta. Am pus-o aici și acum, de la capăt, 2 minute mai târziu. dragii mei pofticioși, le-am făcut. Le-am făcut și pe astea când era o poftă din nu numai mie, și lui Paulică. Da, Constantin aici. Abia aștept să mănânc alături de voi să vă spun cum au ieșit gogoșile astea făcute de Șef Paul. Cu șămic, na, atât au vrut el. Dragilor, ce pot să vă arăt? Hai mai întâi să rup și eu o gogoșică de asta, să vedeți și voi cum arată interiorul. Uite, pufoasă, delicioasă, exact cum trebuie. Și vrei mai mult de atât. Așa că, ce să vreau? Să o gust, să văd dacă își trebuie. Hai, am plecat cu ea la degustare. Nu că n-aș ști cum-s gogoși, dar totdeauna sunt pofticios gogoși. Wow! Wow! Da, un deliciu. Îmi plac de numai. O rețetă simplă, super delicioasă și super mișto gogoșile astea. N-am ce să le comentez. Iar dacă te întrebi ce am aici în borcanelul ăsta, ei bine, îți zic doar atât. Caută și tu marmeladă de mere cu lapte condensat. N-ai văzut în viața ta. N-ai mâncat în viața ta. Poți să faci acum dacă ai chef și ai poftă. O să-ți placă de numai. Drept urmare, pentru că mie îmi place, am să iau așa puțină marmeladă de asta. Până aici. Nu-i puțin, e cam multă, dar zi fac, nu mă pot abține. Știu și marfa am. Și am plecat cu ea la degustare să văd dacă se completează totul. Îți dau ochii pe stica la propriu. Mamă și bune. Numai așa faci. Un deliciu, nu alta. Un deliciu, dragii mei. Niște gogoșele pe cinste, niște gogoșele ce vor fi savurate de cei mici, de cei mari deopotrivă, unde mai pui că sunt făcute cu lingura. Da, că e la modă, să faci gogoși cu lingura.
că ale alte nu ne plac. Ei bine, că am făcut gogoși de ăștia mărunțele. Dragii mei pofticioși, dacă vreți și mai mărunțări de atât, găsiți pe canalul meu. Gogoși ca în concediu șef Paul Constantin și ai găsit și mai mici de atâta. Astea sunt undeva așa mici spre mijlociu. Da. Dragii mei pofticioși, ce să vă mai zic? Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpauluconstantin.ro, acolo unde rețetele sunt trecute pas cu pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce de făcut să-ți iasă, ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vor vedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi flămâni de amintiri și mereu pofticos, eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți data viitoare. Pa, pa și toate cele bune! Wow! Băi, mai iau una, nu se poate.